fabricate în Japonia. Când eram mică, era cea mai mare plăcere să mă opresc și să mă uit la toate nebuniile de la tarabe. Templul Kiyomizu-dera, nu ne-am pus foarte multe pe listă, de fapt eu am făcut o listă întreagă, dar Taiga a zis că planul pe care l-am făcut eu e de fapt plan pentru două zile. V-am zis că nu vrem să fim pe fugă, să alergăm de la o locație la alta, ci vrem să ne bucurăm de fiecare loc în parte. Așa că mergem la acest templu, templu care a intrat în Patrimoniul Mondial UNESCO în 1994 și pe jos, de la hotel, până acolo, îmi face cam 46 de minute. Este în estul orașului Kyoto, în cartierul Higashiyama de Sud. Cartierul Higashiyama se împarte în două. Avem Higashiyama de Nord și Higashiyama de Sud. În Higashiyama de Sud sunt foarte multe de văzut și cartierul ăsta e și foarte aproape de Gion. La Gion o să mergem cel mai probabil mâine, pentru că planul pe care l-am făcut eu îl împărțim în două. Astăzi mergem la acest templu care este cel mai mare din acea zonă și mâine continuăm de unde am rămas. Și mersul pe jos pică, apoi cu trenul, cu autobuzul la fel, am fi făcut 40 de minute. Cu mașina faci doar 12 minute și am zis că n-are sens să închiriem mașină pentru că nu avem de gând să schimbăm zonele, ci o să rămânem în acel cartier și văd că aici, dacă deschizi Uber-ul, îți apare că poți să iei, să chemi un taxi și te costă între 1099 de yen și 1460 de yen. Cei de la Uber colaborează și cu cei de pe taxi. Și din câte văd, Uber nu avem aici, ci doar taxi mi-apare în aplicația Uber. E destul de ciudat, pentru că la noi nu avem așa. Din câte am înțeles, asta a fost condiția celor din Japonia pentru ca Uber să-și poată desfășura activitatea și aici. Ok, chemăm un taxi? Vine în 3 minute. Gata, hai să ne punem mișcare. Da! La întoarcere tot așa o să facem, o să chemăm un taxi. Opa, sănătate! Să pui masca! Sunt atât de multe lucruri de văzut și de vizitat, îi spuneam lui Taiga, mai că îmi vine să mai prelungim cu câteva zile. Doar că dacă ar fi să prelungim, o să prindem weekend și în weekend cu siguranță e mai aglomerat. Hai, iubita! Că bebelina se luptă cu masca. Și am intrat. Bum! Gata! Și mirare acolo. Un televizor. Un fel de televizor, dar nu știu pentru ce e. Apasă pe el. Hai să vedem ce se întâmplă. Ai reclamă, mami. Nu e reclamă. Ba da, e reclamă. Poate să vină ceva. Poate să vină ceva? I'm way up on the coke and rum. You stay up, hoping I'll come home. Don't wait up, cause I'm way too gone. Don't wait up, wait up. What I got's for everyone. Yeah, sit down and get to know the sofa. Stand up when shit is taking. Uber-ul ne-a dus până aici. De aici trebuie să ne descurcăm. Uite, în față e zona doar pentru pietoni, mașinile nu pot intra și cred că pe acolo trebuie să o luăm pentru a ajunge la templu. Văd și acolo un magazin Ghibli. Mira voia să intre în magazinul de aici cu pisicuțe. Și cam așa se prezintă zona. Și asta este strada pentru mașini, deci mașinile pot urca până aici, pe aici coboară. Taiga, am găsit ceva pentru tine. Matcha cheesecake. Da, uite cum arată. Știți cum avem tarabele alea la Bușteni, la poalele munților Buceci? Așa și aici. Dar că ei sunt foarte multe produse locale. Asta îmi place la Japonia, că promovează produsele locale. Uite, de exemplu, aici avem chopsticks fabricate în Japonia. Un suvenir drăguț pentru cei de acasă.
După ce coborâm de la templu, o luăm pe aici și mergem pe Ninenzaka și Sanenzaka. Sunt două străzi foarte vechi, cu multe case tradiționale. Uite, putem să aruncăm o privire. Taiga mi-a spus că Zaka înseamnă pantă. Deci sunt foarte multe case în pantă. E o zonă veche, foarte bine menținută și întreținută. Și nu mai plouă deloc. Bebelina și-a dat jos pelerina de ploaie. Mira are chef de înghețată și adevărul e că și eu am chef de înghețată. Dar după ce coborâm, nu, mami? Să mergem să vedem repede templu, că o să înceapă ploaia din nou în curând. Și măcar să ajungem acolo și după aceea la coborâre o luăm ușurel. Și mâncăm și înghețată, ne și plimbăm, ne oprim să mâncăm soba. Ne bucurăm de zona asta. Uite și aici gacha-gacha. Și scrie Japan Souvenir. Când eram mică, era cea mai mare plăcere să mă opresc și să mă uit la toate nebuniile de la tarabe. Făceam asta și când mergeam la mare și când mergeam la munte. A, fii atentă, mami, astea sunt jucăriile pe care le avea și babacea când era mică? Parcă așa zicea, așa avem Kitty Chan îmbrăcată în kimono, stai să vedeți. Uite, Hello Kitty îmbrăcată în kimono și avem și o variantă mare acolo sus. O variantă mai mare și o variantă mai mică. Și Melody. Și Melody, da. Dar ea e doar Melody, nu e îmbrăcată în kimono. Și pouchurile de ei sunt tot așa fabricate în Japonia. De fapt, ai o cutie cu mai multe accesorii fabricate în Japonia. Ce e asta? Ce e aia? Sunt niște bomboane, mami. Ce? Bomboane japoneze. Ce drăguțe sunt și farfuriile de aici pentru sosul de soia. Cu pisică, cu Shiba Inu sau așa cu Kyoto mare. Și aici avem un magazin cu matcha și au soft ice cream. În principiu avem așa multe magazine și restaurante până ajungem la templu. Și uite și fetele îmbrăcate în kimono, atât de elegante. Și bineînțeles că avem și foarte multe locuri de unde poți închiria kimonouri. Am dat peste unul și aici. Și costă 5.000 de ieni? Diferă puțin prețul. Pentru o zi, da, uite, fie 5.000, fie 3.980 sau 2.980, în funcție de ce alegi. Și ei te îmbracă și tot și după aia o zi întreagă să te plimbi prin Kyoto îmbrăcat în kimono. Find the remedy, or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. Aici avem Snoopy ciocolat. Ciocolată cu Snoopy, înghețată cu Snoopy, toate cele cu Snoopy. Și am zis că sunt magazine, dar vreau să vă uitați și la arhitectură. Și la faptul că sunt case vechi, case tradiționale japoneze. Și am ajuns, asta este intrarea în templu, de aici începe templul Kiyomizu-dera. Și Kiyomizu-dera se traduce prin apă pură, deci putem spune templul apei pure. Vrem să trecem pe sub poartă.
Înainte de a ajunge în zona principală a templului, vreau să vă spun că acest templu a fost înființat în anul 780 în zona cascadei Otoa și de aici și numele, că numele face referire la apele pure ale cascadei. Și acest templu este cunoscut în principiu pentru o terasă de lemn care se află la 13 metri deasupra dealului de dedesubt și de acolo ar trebui să avem o priveliște minunată. O să vedem când o să ajungem, pentru că eu nu am mai fost până acum la acest templu. Taica a spus că el a mai fost odată în urmă cu ceva ani, dar nu mai ține minte exact, că îl întrebam. Dar așa gol era atunci? Adică sunt ceva oameni, dar eu când zic Kyoto, mă gândesc la aglomerație peste tot, pentru că am prins acel Kyoto foarte aglomerat și plin de oameni și acum parcă totul este relaxant. Auzi natura în jurul tău, nu auzi doar oameni care mișună și care vorbesc. Și după ce ajungem la sala principală și ne bucurăm de terasa din față, vreau să găsim și altarul Jishu, pentru că acolo este un altar dedicat iubirii, divinității iubirii. Și de obicei persoanele care sunt în căutarea iubirii ce fac? Vin la acest templu, se duc la acel altar și în fața altarului sunt două pietre puse la o distanță de 18 metri una de cealaltă și tu trebuie să ajungi de la o piatră la cealaltă cu ochii închiși. Dacă faci asta, înseamnă că o să-ți găsești iubirea. Dar poți ajunge de la o piatră la alta și cu îndrumarea cuiva și atunci se spune că o să ai nevoie de un intermediar pentru a-ți găsi iubirea vieții tale. Cam asta ar fi despre prima parte a templului. Hai să o luăm la pas, pentru că e un templu mare și cu siguranță o să stăm aici pentru câteva ore bune. Uite, excursie cu clasa. Taiga spune că atunci când mergi în excursie în Kyoto, Kiyomizu-dera e una dintre primele opriri. Clădirea de aici este temporar închisă. Hai să ajungem la terasa principală. Wow, uitați-vă și la pagoda de aici. Trebuie să vedem din partea cealaltă. Nu știu cât de bine se vede la voi. De fapt, abia de aici începe templul cu adevărat. De aici cumpărăm biletul. Uite, e 400 de ieni pentru adulți și 200 de ieni pentru copii. Din unghiul ăsta putem admira pagoda mai bine. Și asta este harta templului. Da, e foarte mare. Ne-am luat bilete și pentru Mira până la urmă nu a trebuit să plătim. Costă 200 de ieni pentru copii între 6 și 12 ani. Copiii sub 6 ani au gratuitate și îmi plac biletele astea pentru că par a fi semn de carte, chiar pot fi refolosite. Și hârtia pe care o folosesc e foarte faină. I bet you think that I should calm down and that I'm overthinking everything about you. În stânga avem sala principală a templului și aceasta este terasa din lemn. Zici că stă să cadă. Mă așteptam să fie mai mare, sincer, dar din colțul ăsta e foarte frumos. Cred că am găsit un unghi bun pentru poze, iubitule. Uite, să stau acolo unde sunt fetele și să prinzi așa și cu cealaltă clădire, da. Și asta este priveliștea. Jos avem ca o pădure de momiji, deci toți copacii de acolo sunt momiji și un pic mai sus avem sakura. Dar toamna templul are program prelungit,
tocmai pentru a te bucura de priveliștea de aici. Și acolo e Kyoto. Se vede Kyoto Tower. Și vreau să vă uitați puțin și la structura acestei terase. E făcută din lemn, 100%. Când te uiți așa, pare puțin înfricoșător. Spunea Taiga că nu o să mai prindem niciodată terasa atât de goală. Da, iubita? Cred că acolo este izvorul, o să mergem. A, da, uite, de acolo se bea apă. Hai că o să ajungem și o să le spunem și lor mai multe. Trebuie să-ți alegi doar un izvor din care să bei apă. Unul este pentru succes, altul este pentru noroc în dragoste și cel de-al treilea este pentru longevitate. Și se spune că dacă bei din toate cele trei izvoare, ești la com și nu o să primești nimic. Așa că te gândești bine din care vrei să bei. Ia, hai mami să ne descălțăm și să intrăm. Avem voie să ne așezăm, nu? Da, asta este sala principală a templului. Aici vii să te rogi. Și aici ce avem? Putem să luăm acel instrument? Da. Dar be careful, că it's heavy. E foarte greu. First you seiza. Deci trebuie să mă așez în seiza. Cum se numește acest instrument? Kesu. Kesu. Și ce fac cu el? It's written acolo in English. Please hit the buff here acolo. Oh. Once. No, up. Up? The edge. Ah, ok. O, doar o dată? Și acum îl pun la loc, nu? Da, e foarte frumos sunetul. Și mulțumesc și o las pe Mira, că și ea vrea. Nu e, să știi că nu e deloc greu. Te așezi în seiza, te rogi, iei instrumentul, așa. Da, și foarte ușor acolo sus. Și acum îl pui la loc. Te-ai gândit, mami? Din ce apă bei? În cea care să ieși mult. Din aia? La fel ca. Nu vrei succes la școală? Păi, tu îmi dai succes. Inițial, Mira a spus că vrea să bea din izvorul pentru iubire, că noi avem multă iubire. Și am zis, da, mami, păi avem iubire. Nu vrei să bei pentru succes la școală, că o să încep școala acum? Și s-a gândit ea, mai bine nu o să beau din izvorul viață lungă. Vreau să trăiesc mult, să fac multe. Tu ce vrei? Din ce vrei să bei, papi? Succes. Succes? Only one. The rest I don't need. Păi da, n-ai nevoie de restul? Vreau. Noi o să bem din viață lungă, că și eu tot din izvorul pentru viață lungă vreau să beau. Și eu. Păi dacă trăiești mult și e sănătos, poți să le faci pe toate. Nu. Nu? Crezi că ai nevoie? Atunci bea tu pentru succes și eu o să beau pentru viață lungă, că de obicei când tu ai succes, îți cam fur succesul, am văzut. Și norocul tău cam vine la mine. Așa. Ah, telefonul. Păi de ce husă mi-am luat pentru telefon? E foarte, foarte practică. Că dacă am zile în care vreau să plec fără geantă, îmi pun așa telefonul și gata, vreau să fac o poză, bum. Atât de simplu. Hai să coborăm. De fapt, hai să mergem la Piatra Iubirii. Că e ca un templu separat, e un templu în templu. Mega spune că e totul mult prea comercial aici, dar eu vreau să intru să văd pietrele, pentru că am citit despre ele și vreau să le văd și în realitate. Și urcăm, urcăm. Recunosc că sunt cam multe reclame. Și aici avem statuia lui Okunino Shin no Mikoto, un zeu care el se ocupă de iubire și de compatibilitate, nu? În principiu, el era zeul care a dat Japonia zeului cerului. Și iepurașul de lângă el este un mesager. E o poveste în mitologia japoneză în care el salvează acest iepure. Și acea poveste e din Izumo. O să mergem acolo. Și aici avem talismane norocoase pentru fericire, pentru succes, pentru victorie. Ah, să știi că izvorul ăla nu cred că era pentru succes în general, era doar pentru succes la școală. Școală?
școala. Da. Deci nu cred că trebuie, că ai terminat școala. Mai avem talismane și aici, pentru o viață lungă, pentru sănătate, împotriva dezastrelor, pentru trafic. Uite, s-o pui în mașină. Da. Pentru o călătorie safe. Și uite, fata de acolo încearcă să ajungă la cealaltă piatră cu ochii închiși, ia să vedem, se descurcă sau nu. O să-și găsească iubirea sau nu? S-a cam dus în stânga. Nu cred că îi spune nimic. Da, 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 are nevoie de îndrumare. Ajuns. O să-și găsească iubirea, dar o să aibă nevoie de un intermediar. Și aici mai avem un obicei. Dacă ai ceva ce te apasă, vii la acest templu și scrii acel lucru pe această hârtie și apoi lași hârtia să se dizolve în apă. Și se spune că atunci când hârtia s-a dizolvat și ce te apăsa pe tine o să dispară. Și vreau să vă uitați puțin la copacul de aici. El a fost folosit pentru Shinotoki Mairi în urmă cu mult, mult timp. S-au vizitat de la ora 2 noaptea. Și era o formă de blestem. Și aveai un ritual de care trebuia să ții cont. Trebuia să te îmbraci în alb, într-un kimono alb, să ai fața tot așa acoperită cu alb și să vii cu o păpușă, ca o păpușă voodoo făcută și în interiorul acelei păpuși să ai ceva ce aparține persoanei pe care vrei să o blestemi. Și apoi o aduceai la acest copac și o înfigeai în copac. Tocmai de aceea încă se mai văd găuri aici. Au venit multe femei să blesteme aici. Da, e incredibil. Uitați cât de adânci sunt găurile. Și vedeți peretele de aici? E plin de dorințe. O pancardă se numește Emma și oamenii scriu dorințele. Ce scrie aici, de exemplu, iubitule? I don't wanna know. Nu e bine să știu? It's sad. E trist? I mean, it's not trist. It's written happily. Dar? She wants to go back with a guy. Get back. To get back with a guy? Mm-hmm. S-au despărțit și vrea să se împace cu el. Nu? Da. And there are many details. Și sunt multe detalii din relația lor. Și preotul acestui altar se roagă pentru ca dorințele să se îndeplinească. Și dacă îl mângâiem pe zeul Daikoku-san, o să avem noroc. Așa? Oriunde. Și dacă îl mânghii mai mult, o să am mai mult noroc? Nu trebuie să fiu lacumă, niciodată să nu fiu lacumă. Că nu mai primești nimic. Gata. Fac și eu? Și tu, mami. Hai, pentru noroc. Coborăm, mergem la baza templului, la baza sălii principale și Mira încă se întreabă ce o să beau, ce o să beau, din ce izvor o să beau eu oare. Și am ajuns la o sală cu aproape 200 de statui Jizo. Statuile sunt făcute din piatră și ele sunt protectorul copiilor și al călătorilor. Aici te poți ruga pentru o călătorie bună, nu? Da. Ne rugăm să ajungem cu bine înapoi în România? Da. Așa? Hai. Moneda. Asta? Pentru o călătorie bună înapoi în România. Călătorie bună pentru în România și în Japonia. Uh-huh.
Vrei să mergem la baza sălii principale sau vrei să admirăm priveliștea și de pe terasa asta mică? Sau apa. Bine, hai să ne uităm și de aici. E o terasă asemănătoare cu cea pe care am fost mai devreme, dar varianta mai mică, e la o scală mai mică. Și ăsta este un templu. Cine e acolo? Buddha. Buddha? Da. Trebuia să fie în Buddha pe Buddha. Nu, mami. Aici avem mai multe săli dedicate lui Buddha, avem și o sală dedicată mamei lui Buddha și lui Amida Buddha. Hai pe terasă. Și cea de acolo este sala Okunoin, sala secundară a acestui templu. Da, de aici putem vedea terasa principală și sala principală. Wow, e superbă. Da, e măreață. Dar structura aia din lemn tot mă sperie. Da. Da, uitați-vă puțin la toate detaliile. Deci toată clădirea stă pe o structură de lemn. All the photos are taken from here. Da, toate pozele cu această clădire sunt făcute din unghiul ăsta. Și acolo în față avem Kyoto. Like a puzzle, right? E ca un puzzle, da, cum e construită. For me it's more trustworthy than screwing. Dar îți dai seama că e așa de sute de ani. 400. 400, da. Aici ne spune că avem mai mulți în zonă și să avem grijă să stăm departe de ele, să nu le hrănim pentru că mușcă. Hai să coborâm și să mergem la cele trei izvoare. Mira e hotărâtă, o să bea din izvorul pentru noroc la școală. Da, e foarte frumos să stai momici. Trebuie să venim toamna aici. Avem câteva scări de coborât. Ai grijă, da, să nu te împiedici. Și izvorul este lângă baza sălii principale. O să putem vedea baza mai de aproape. Și am ajuns în fața celor trei izvoare. Hai să facem apa. Deci, toate sunt la fel și trebuie să te gândești tu ce vrei. Iubire, noroc sau... ce mai era? Succes la școală! Păi nu trebuie să zic cu voce tare. Și acum faci și tu. Nu. Abia dacă ajung. Și doar beau. Așa? Și acum e rândul tău cu ăsta? Pe care vrei să-l iei? Eu vreau... Toate sunt la fel, tu te gândești la ceea ce îți dorești. Și apoi îți alegi. Nu contează care? Hai, pune și tu mâna pe el. Ne ajungem. E cam departe. Așa. Da. Și acum poți să o pui la loc. Opa, o pui acolo. Ai grijă. Opa, aici. Și mergem. Gata. Și ați văzut că erau sterilizate cu lămpi UV. Da, avea gust de apă. Apă normală, n-avea gust de apă de chiuvetă sau altceva, apă de izvor.
Pe unde o luăm? Pe it sau pe partea cealaltă? Că avem două opțiuni. Nu știu. Hai să o luăm pe unde am venit ca să ajungem la străzile acelea vechi. Doar pe acolo ieșirea? Da. Bine. Am cam terminat la templul ăsta, nu? Da. Vreau să mergem să-mi iau un umbrel din hârtie. Că am găsit aici și de ani de zile zic că îmi doresc una și că îmi caut una, dar nu era deloc scumpă. Și o să rămână ca și suvenir din Kyoto și sunt sigură că o să o folosim mult. Da, înainte să închidă, că văd că deja magazinele de aici au început să închidă și structura, acum o putem admira de jos, e masivă, dar tot mi se pare puțin înspăimântătoare. Mira s-a dus iarăși independent aici, dar la fel, din când în când se întoarce, ne verifică, mai merge un pic, se mai întoarce un pic. Și gata, am ieșit din templu, am luat-o pe lateral și acum ne-am întors în zona de shopping. Mergem să cumpărăm umbrela din hârtie și după ne continuăm plimbarea. E așa, mami? Mergem să mâncăm înghețată, că i-am promis Mirei că atunci când coborâm o să mâncăm înghețată. Tricourile astea sunt tare amuzante. Uite, avem cu sumo, avem așa cu sushi, cu geisha și cu ninja. Și ăsta este cel mai faimos desert din Kyoto, Oyatsuhashi. Multe magazine sunt închise deja. Ce s-a întâmplat? Ăsta e magazinul meu? Nu. Acolo aveau doar evantaie. Și ăsta este închis. Și uite că sunt norocoasă, e încă deschis. Și asta este umbrela din hârtie pe care vreau să o cumpăr, dar să văd ce aleg. Cred că vreau ceva cu sakura. Cea de aici îmi place foarte mult, e roșie și cu sakura și prețul e bun. Mai avem și așa o variantă mică la 2000 de yeni și asta este armură de samurai. Așa arăta. Și aici au foarte multe vantaie. Uite, de exemplu, ăsta e 10.000 de yeni, lucrat manual. Și cel de aici e frumos și la fel pictat manual la 6.000 de yeni. Și cea de aici e frumoasă. Au doar roșii sau mov? Mira mi-a arătat-o pe cea mov. Am luat-o până la urmă pe cea roșie. Și aceasta este o umbrelă de soare făcută din hârtie. Nu este rezistentă la apă. Sunt super fericită. Mai vreau una. Vreau una pe roz. De aici nu aveau pe roz. Am găsit până la urmă înghețată. Și acum luăm o pauză. Ne bucurăm de ea. Asta e a mea. Și papi are o înghețată de matcha. Hai că se topește. E bună? Oficial toate magazinele au închis pe această stradă. Mira stă și pozează aici în fața templului. Am stat de-a mâncat înghețata și am privit cum închideau magazinele. Asta a fost activitatea noastră. Și acum intrăm pe Sannenzaka. Ne ținem după prințesă, care merge un pic strâmb. Ce-i fată cu mersul ăla? Ai grijă la scări, da? Și aici cred că au închis majoritatea magazinelor, pentru că în dreapta avem un magazin Porter și văd că au avut program doar până la 5. Un program scurt. Bye bye! Bye bye! Strada asta este una dintre cele mai cunoscute străzi de shopping din Kyoto. Și Mira, care nu știu ce face. Zona asta este absolut superbă. Nici nu ai nevoie de magazine deschise, vii pentru a te bucura de arhitectură. Unde te uiți e frumos. Japonia de altă dată, asta experimentăm acum. În timpul zilei aici găsim suveniruri, obiecte locale, mâncare de stradă, mâncare din Kyoto și așa mai departe. Dar dacă vii după ora 5, te bucuri doar de liniștea străzii și de arhitectură. Nu de nebunie și shopping și pentru ce e această stradă de fapt. Vreau să vă uitați că până și vendomatul e făcut să se potrivească în decor. Vrei apă, mami?
Păi da, păi nu? E atât de multă liniște și pace. Și dacă o luăm pe aici, intrăm pe strada Ninenzaka. Păi cât de mult iubesc casele astea. Nu, cred că ăsta e momentul perfect să te plimbi pe aici, fără oameni, fără nimeni în jurul tău. Chiar poți să te bucuri de cartier. Uite, aici putem admira acoperișul de aproape. Avem o parte din lemn, bambus și acolo în spate e din clay. Toate casele sunt într-o stare perfectă și gândiți-vă că așa arăta Japonia în urmă cu câteva sute de ani. Dar ce avem noi aici? Ia să vedem cine ghicește. Da, e într-adevăr un Starbucks. Și așa arată acest Starbucks. Știu că citeam un articol în urmă cu ceva timp că sunt câteva Starbucks-uri mai deosebite în lume și acesta era pe listă. Dar uitați cum arată acest Starbucks. Asta este o altă înfundătură, dar nu avem voie să intrăm pentru că este o zonă privată. Și mergând noi așa, am dat peste un cartier cu case în stil japonez, dar sunt case moderne. Și uitați în contrast cu casa de peste drum, care este în stil japonez, dar se vede că are cel puțin 100 de ani. Și am ajuns la cel mai fotografiat loc din Kyoto. Avem aici deja doi fotografi. Cel din față își pune trepiedul fix în mijlocul străzii. Și trei. Da. Și tu și el. Suntem patru acum, nu? Și cum am ieșit cu papi? Nu, nu eu. Nu, unu, doi, trei. Și mai e cineva în stânga. Ia, uită-te mai bine.